Bună ziua, dragi artizani! Astăzi ne concentrăm pe un aspect critic al afacerii voastre și anume gestionarea și rezolvarea reclamațiilor. Vom explora strategii și tehnici pentru a comunica eficient în situații dificile și a menține relații pozitive cu clienții. Știați că 70% dintre clienții a căror reclamație a fost rezolvată rapid vor rămâne în portofoliu pe termen lung? Că doar 10% dintre clienții nemulțumiți aleg să facă o reclamație, restul preferă să renunțe la serviciile voastre, că este nevoie de până la 12 experiențe pozitive pentru a anihila o experiență negativă în relația cu clienții. Înainte de a merge mai departe însă, e important să înțelegem ce reprezintă de fapt o reclamație în acest context. Definiția reclamației în serviciile de artizanat este mai mult decât un simplu feedback negativ. Ea reprezintă o oportunitate valoroasă de a îmbunătăți și de a construi relații solide cu clienții voștri. O reclamație poate fi exprimată atunci când un client nu este mulțumit de calitatea serviciilor sau de produsul final. Este important să înțelegem că reclamațiile nu trebuie văzute doar ca probleme, ci mai degrabă ca indicii că există spațiu pentru creștere și dezvoltare. Fiecare reclamație ascunde în spatele ei oportunitatea de a depăși așteptările clienților și de a ne îmbunătăți procesele. În artizanat, unde munca manuală și atenția la detalii sunt fundamentale, relația cu clienții este construită pe încredere și comunicare eficientă. Prin gestionarea cu încredere a reclamațiilor, nu numai că rezolvăm problemele punctuale, dar și consolidăm relația cu clienții noștri și creăm o reputație solidă în industrie. O reputație solidă în artizanat se construiește pe baza satisfacției clienților și a feedback-ului pozitiv. Fiecare reclamație gestionată cu atenție devine, astfel, un punct de cotitură, o poveste despre cum am depășit așteptările și am livrat nu doar un produs, ci și o experiență de neuitat. O reputație solidă nu se construiește doar din momentele de succes, ci și din modul în care gestionăm eșecurile. Clipele dificile ne oferă uneori ocazia să arătăm că suntem dedicați calității, că suntem dispuși să recunoaștem și să corectăm greșelile. Prin gestionarea eficientă a reclamațiilor, nu doar că rezolvăm problemele imediate, ci construim și întărim încrederea clienților noștri. Ei vor aprecia transparența și eforturile noastre de a depăși orice obstacol. Aș vrea acum să parcurgem împreună cele 4 etape esențiale ale gestionării reclamațiilor. Prima etapă este identificarea reclamației și este fundamentală în ascultarea activă și înțelegerea problemelor. Este esențial să fim deschiși și receptivi la feedback-ul clienților noștri, să le acordăm atenție și să încercăm să înțelegem pe deplin perspectiva lor. După ce am identificat reclamația, următoarea etapă este analiza situației. Aici ne concentrăm pe evaluarea corectă a reclamației și identificarea cauzelor. Este important să ne întrebăm de ce s-a întâmplat aceasta și să căutăm soluții pe baza unor răspunsuri. Odată ce am înțeles problema și am identificat cauzele, trecem la etapa rezolvării problemei. Aici ne angajăm să elaborăm soluții eficiente și prompte. Este crucial să acționăm rapid și decisiv pentru a remedia situația și a restabili încrederea clienților noștri în serviciile și produsele noastre. Ultima etapă, dar nu mai puțin importantă, este comunicarea rezultatelor. Transmiterea rezolvării și obținerea feedback-ului sunt esențiale pentru a finaliza procesul de gestionare a reclamațiilor. Este important să fim transparenți în legătură cu măsurile luate pentru a rezolva problema și să demonstrăm angajamentul nostru față de satisfacția clienților noștri. Așadar, ascultarea activă, analiza atentă, rezolvarea promptă și comunicarea eficientă sunt elementele cheie pentru a transforma nemulțumirile clienților în oportunități de a demonstra calitatea și profesionalismul nostru. Aș vrea să vă vorbesc acum puțin despre tehnici de comunicare eficientă și ce înseamnă acestea. În primul rând, limbajul pozitiv și constructiv. Este esențial să folosim un limbaj care să transmită o atitudine pozitivă și constructivă. În loc să ne concentrăm pe aspectele negative, să ne focusăm pe soluții și pe modul în care putem rezolva problema. De exemplu, în loc să spunem nu putem face asta, putem spune putem explora opțiuni alternative care să satisfacă nevoile dumneavoastră. Ascultarea empatică și răspunsurile prompte sunt de asemenea foarte importante.
Atunci când un client ridică o problemă sau o reclamație, este crucial să îl ascultăm cu atenție și empatie. Să ne punem în locul său și să încercăm să înțelegem pe deplin perspectiva și frustrarea sa. Apoi să răspundem prompt și decisiv, oferind soluții sau angajându-ne să găsim o rezolvare într-un timp cât mai scurt. Stabilirea unei legături personale cu clientul. Pentru a gestiona eficient o reclamație, este important să stabilim o conexiune personală cu clientul. Putem face acest lucru prin manifestarea unui interes autentic pentru preocupările și nevoile sale și prin demonstrarea faptului că ne pasă cu adevărat de satisfacția lui. De exemplu, putem întreba despre experiența sa anterioară cu produsul sau serviciul nostru și să-i oferim asigurări că vom face tot posibilul pentru a remedia situația. Aș vrea să vă prezint de asemenea câteva studii de caz. Avem cazul unui atelier de olărit, situația fiind aceea în care un client a cumpărat un set de vase de olărit și a reclamat că unele dintre ele au prezentat defecte vizibile și nu corespundeau descrierii de pe site-ul web. Proprietarul atelierului a răspuns prompt la reclamație, oferindu-se să inspecteze setul de vase și să identifice problemele. A comunicat deschis cu clientul, recunoscând deficiențele și oferind opțiuni pentru rezolvare. Rezultatul a fost că prin ascultarea empatică a preocupărilor clientului și prin comunicarea transparentă a procesului de rezolvare a problemei, proprietarul atelierului a reușit să ofere o soluție satisfăcătoare. A înlocuit vasele defecte și a oferit un discount pentru o achiziție ulterioară, consolidând astfel relația cu clientul. În cazul unui atelier de croitorie, de exemplu, un client a comandat un costum la comandă, însă a fost nemulțumit de calitatea cusăturilor și a materialelor folosite. Croitorul a răspuns imediat la reclamație, programând o întâlnire personală cu clientul pentru a discuta problema. A ascultat cu atenție feedback-ul clientului și a explicat procesul de producție pentru a ilustra eforturile depuse în crearea costumului. Rezultatul a fost acela că, prin comunicarea eficientă a procesului și eforturilor depuse, croitorul a reușit să își redirecționeze atenția spre soluționarea problemelor. A făcut ajustările necesare la costum și a oferit clientului un discount pentru următoarea comandă, consolidând astfel relația și demonstrând angajamentul său față de satisfacția clientului. În cazul unui atelier de lucrări de lemn, un client a achiziționat o masă din lemn și a observat că avea unele defecte la suprafață. Proprietarul atelierului a răspuns rapid reclamației, oferindu-se să inspecteze personal masa și să identifice problemele. A explicat procesul de fabricație și a asigurat clientul că va face tot posibilul pentru a remedia situația. Alegând să comunice deschis și transparent, proprietarul atelierului a reușit să câștige încrederea clientului și să îi ofere o soluție satisfăcătoare. A reparat defectele și a oferit o reducere de asemenea pentru următoarea achiziție, demonstrând astfel angajamentul său față de calitatea produselor sale. Aceste studii de caz ilustrează modul în care o comunicare eficientă poate influența pozitiv rezolvarea reclamațiilor în domeniul artizanal. Prin ascultare activă, transparență și empatie, artizanii pot transforma situațiile tensionate în oportunități de consolidare a relațiilor cu clienții și de creștere a reputației lor în domeniu. Pentru a nu ajunge la reclamații însă, vreau să vă ofer câteva sfaturi practice care vă vor ajuta să preveniți reclamațiile și să vă mențineți clienții mulțumiți. Prima ar fi comunicarea clară și transparentă. Asigurați-vă că descrierea produselor sau serviciilor oferite este clară și detaliată. Includeți informații despre materialele folosite, dimensiuni, culori și orice alte caracteristici importante. Cu cât clienții au mai multe informații, cu atât sunt mai puțin susceptibili să fie dezamăgiți și să facă reclamații ulterior. Controlul calității. Investiți timp și resurse în asigurarea calității produselor sau serviciilor dumneavoastră. Întreprindeți măsuri pentru a verifica și a testa fiecare articol înainte de a livra clienților pe cât posibil. Asigurați-vă că toate produsele sau serviciile îndeplinesc standardele și specificațiile stabilite. Setarea așteptărilor corecte. Fiți realiști în privința termenului de livrare, prețurilor și performanțelor produselor sau serviciilor oferite.
Nu promiteți mai mult decât puteți livra și asigurați-vă că clienții au așteptări realiste în legătură cu ceea ce pot obține. Oferta unui serviciu de relații cu clienții eficient. Asigurați-vă că clienții au o modalitate ușoară de a vă contacta în caz de întrebări sau nelămuriri. Răspundeți rapid la întrebările și solicitările lor și tratați cu atenție și empatie orice problemă sau reclamație primită. Încurajați feedback-ul și îmbunătățirea continuă. Invitați clienții să vă ofere feedback și sugestii pentru îmbunătățirea produselor sau serviciilor dumneavoastră. Luați în considerare aceste informații și utilizați-le pentru a face ajustări și îmbunătățiri continue în afacerea dumneavoastră. Demonstrați-le clienților că îi ascultați și că le apreciați opinia. Asigurați-vă că ambalajele sunt rezistente și protejează produsele. O mare parte din reclamații provin din deteriorarea produselor în timpul transportului. Investiți în ambalaje de calitate și asigurați-vă că produsele sunt bine protejate în timpul transportului. Oferiți garanții sau politici de returnare generoase. Prin oferirea de garanții sau politici de returnare flexibile și generoase, puteți inspira încrederea clienților și puteți reduce riscul de reclamații. Acest lucru îi face pe clienți să se simtă mai confortabil să cumpere de la dumneavoastră, știind că există opțiuni disponibile în cazul în care nu sunt complet mulțumiți. În încheiere, aș vrea să spun că gestionarea reclamațiilor nu este doar despre rezolvarea problemelor, ci și despre construirea relațiilor. Prin ascultare atentă, răspuns rapid și soluții personalizate, veți putea transforma experiențele negative în oportunități de a vă îmbunătăți afacerea. Vă încurajez să abordați reclamațiile cu o mentalitate deschisă și să vedeți fiecare situație ca pe o șansă de creștere.